Bună, am găsit la primul meu episod și astăzi o să facem un nu box opening. O să deschidem megabox, dar dacă nu vă vine să credeți, deci am strâns doar un megabox pentru că din tot PS-ul până la Tier 45 nu mi-a picat nimic, doar un Daryl mi-a picat. De aici până la început, mă jur pe ce vreți voi că de aici până aici nimic nu mi-a picat, doar un Daryl mi-a picat la Tier 20 și în rest nu mai mi-a picat nimic. Și aici codul Mădălin e bun acolo. Haideți să începem. Nu cred.